Bună, eu sunt Alexandru și astăzi vom filma primul episod din Provocări Nebune. Toate provocările sunt scrise pe foița asta, adică pot să fac doar 3 de la Mara Elena, care este: te provoc să bei apă cu zahăr, te provoc să bei apă cu sare și te provoc să vorbești cu peretele. Prima dată vom începe cu apa cu sare. Eu aici mi-am pregătit deja și hai să bem. Nu vine să beau. Că știu că e nașpa. Stai că așa să mai pun aici apă. Așa știu efectiv că este o cantitate bună. Dacă iau cu paiul. Deci am pus o linguriță și din zahăr și din asta. Și dacă iau cu paiul, mai ales că recipientul ăsta este găurit. Și am udat tot pe aici din cauza recipientului ăsta. Așa. Haideți să repede. Are gust de medicament. Mie îmi place medicamentul ăla, deci pot să beau în continuare. Ok. Oh. Oh. Îngrozitoare.